Salut și m-am găsit la un nou videoclip pe acest canal, eu sunt Andrei Debait, bine m-am găsit la episodul 8 din EFC 24, alături de cariera noastră cu Liverpool. Noi desigur că vom trece mai departe. Dacă mai țineți minte din episodul anterior, am rămas la meciul contra la cei de la Cheltenham Town FC. Acest meci este în Emirates Cup, unde vedem că stăm destul de bine, suntem în runda a treia, nu are ce să ne scoată momentan. Însă echipe precum Manchester City, Arsenal, Chelsea, chiar și Wolves încă poate să ne scoată din Emirates Cup. Țineți minte surpriza din episodul anterior când am pierdut versus cei de la Aston Villa, cred că a fost, unde ne-au scos din Carabao Cup, din păcate. Să punem Watkins la Diaby, Watkins la Diaby, Diaby. Rebounce-ul este în favoarea lor. Ah. Da, și nu și al doilea gol. N-am putut să-l opresc acolo. Însă, haideți să vedem ce putem să facem în Emirates Cup. Nu uitați, dacă vă place și apreciați ce fac, să apăsați acolo butonul like, să strângem măcar 10 like-uri cam pe acolo. Și să nu uitați să vă și abonați, să strângem acolo cât mai mulți abonați. Aceasta este echipa lor, o echipă slabă, adică nici n-am auzit de ea, pune să vă zic, n-am auzit de ea. De aceea mă gândesc să încercați să dăm un sim la acest match, dar și să odihnim jucătorii, adică să băgăm niște jucători mai slăbuți ca să poată să facă față. Meciul ăsta cred că Barros ar trebui să primească o șansă, deci haideți să vedem, să lăsăm un match întreg, nu știu dacă o să lase AIU un match întreg, dar o să vedem. Dar și cum v-am spus, o să-i dăm quick sim, haideți să vedem ce reușim să facem și... Incredibil, aparent facem egal. Da, un match foarte, foarte aproape, însă vom juca replay-ul și o să vedem atunci ce o să facem. Și primim o ofertă destul de interesantă pentru Jones, v-am spus că vreau să-l vindem. Chelsea ne propune 21 de milioane, dar cred că putem să scoatem un pic mai mult. Haideți totuși să încercăm să negociem cu dânsii. Haideți să vedem dacă putem să scoatem la un preț destul de bun, convenabil pentru noi, dar să vedem ce au ei. Da, ei n-au nimic interesant. Haideți să vedem, dacă îi propunem, hai să zicem 28.700, ok. Contraofertă 21 înapoi, haideți să încercăm 25.700. Ok, nici așa nu vrea, se pare că n-au bani cei de la Chelsea. 24, haideți să vedem. Ok, 24 sunt de acord să plătească pentru Jones. După cum putem vedea, mai primim o ofertă de la West Ham pentru Jones. Să fim sinceri, cam aceeași presă, așa că o să acces și pasă și o să vedem unde vrea el să se ducă. Următorul meci, după cum putem vedea, avem meci contra cei de la Bournemouth, pe care tot la fel cred că o să-l simulăm. Nu uităm să îl băgăm pe Barros în teren ca să joace cât mai mult și poate și Elliot în locul lui Szoboszlai. Haideți să vedem ce reușește să facă și îi bătem 3-0, da, mă așteptam. Arnold, Szoboszlai și Gravenberch sunt autorii celor 3 goluri. Ei bine, și Jones pleacă de la echipă. Este un transfer bun, este un transfer, cred că realist. Jones nu ne-a putut ajuta, dar ne-a așa cu banii, deci este ok. Următorul meci este replay-ul contra la cei de la Cheltenham Town. Haideți să vedem, o să jucăm meciul ăsta ca să fim siguri că rămânem în Emirates Cup. Da, și începem meciul, haideți să vedem ce putem să facem. Bun. Și McAllister de la distanță. Bine acolo, Szoboszlai. Szoboszlai poate să scrie, dar apără portarul. Corner pentru noi, haide să vedem. La Jota, Jota nu ne merge capul. Salah, Salah cu trivela, apără portarul. Ce? Apără portarul. Corner pentru noi, haide să vedem din nou. La Jota, Jota reușește, Farfeca, incredibil. Ce bombă a băgat Jota, minutul 19. Incredibil, nu că vreau să refăt faza. Revenem faza, cornerul executat de Arnold și Farfeca lui Jota. Modul în care a dat șutul este impecabil. Da, Jota ne pune în avantaj cu un gol superb. Și îl vedem acolo pe Jota, haide să vedem. Nu reușește. Szoboszlai, Szoboszlai de prima și golazo! Ce first touch! Ce first touch de la Szoboszlai! Szoboszlai scrie rapid al doilea gol și facem 2-0 contra o echipă care n-a. Te așteptai să fie așa scorul? Revenem faza, capul, pasa bună de la Gravenberch și întoarcere first time și din prima. Portarul n-a mai avut ce să facă, dar se face 2-0, ce rapid se face 2-0. Trece acolo, pasă bună la Street. Hai să vedem, e ok, este blocat. Bun, acolo, pe lângă poartă, nu este nimic foarte deranjant. Bine acolo, Gravenberch cu șutul și scoate portarul. Fenomenal cum scoate portarul.
Corner pentru noi, haide să vedem, centrare bună la Jota, poate să facă din nou. Nu reușește din păcate. Da, și se termină și repriza, haide să vedem ce putem să facem repriza a doua. Înainte să înceapă repriza, trebuie să-l băgăm pe Barros în teren, pentru că poate reușește să dea și un gol. Și să băgăm pe Gakpo în locul lui Grammer. Bun, intrăm și în a doua repriză, haide să vedem ce putem să facem. Încercare destul de bună aici, însă este acolo Van Dijk. Barros are viteze cât de cât, haide să vedem, poate să intre în careu. Intră în careu. Centrarea și nu ajunge Gakpo din păcate. Bun, acolo alunecare. Hai să vedem Gakpo, pasa bună la Vini. Vini cu stopul bun, finez apără portarul. Corner pentru noi, haide să vedem. La Jota nu reușește din nou. Gakpo la Vini trece bine acolo. Vini trece bine. Haide să vedem, trece bine acolo și Pompeu din fața porții, da mă, dar asta zic, n-avea cum să rateze, vine acolo. N-avea cum, pur și simplu, n-avea cum să rateze. Revenem faza, dribblingul vine aici, amețește pe toți jucătorii, nu mai știu nimic ăștia. Un fault acolo, destul de periculos, haideți să vedem, este galben, da, este galben. Și vine acolo, pe mijlocul porții, din păcate. Bun, acolo pasa, Soboslai, ce? Ce finalizare? Ce trivela! N-ai cum, Soboslai este un fenomen, este un jucător foarte bun, foarte important al echipei. Doar uitați-vă la replay, uitați-vă și voi cum nimerește mingea cu trivela și nu are nici... Uite și ce efect prinde mingea! Da, se face 4-0-89. Și Soboslai încearcă, era Gakpo, dar se termină meciul, i-am bătut cu 4-0, destul de meritat, i-am spart. Următorul meci vom juca contra cei de la Ipswich, cred că așa se pronunță, în Emirates Cup, tot în Emirates Cup în runda a patra. Aceasta este echipa lor, la echipă cam no-name, nu cunosc pe nimeni să fie sincer, cred că este echipa din Liga, din Championship, cred că e echipa sau din Liga 2, poate și chiar din Liga 1. Da, și într-un meci, haide să vedem ce reușim să facem. Haide să vedem. Finesu intră, incredibil. Nu mă așteptam să intre. Deci nu mă așteptam să intre. Ce finez bun de la Salah. Ce finez bun. Doar uitați-vă și voi la replay. Cum intră în centru, intră în careu. Finalizarea aproape de pe loc. Însă foarte bine plasat. De asta are 3-2 ăla de finez. Da, și se face 1-0 metru 5. Foarte, foarte rapid. Fine acolo ce s-a băgat Konate. Pasă-mă Salah. Haide să vedem. Nu reușește să țină. Centrare bună la Soboslai, Soboslai o nimerește, dar în brațe la portar. Salah poate să treacă bine acolo, pasă bună la Vini, ciopul Ronaldo și finesu, apăr portarul din păcate. Bine acolo Arnold, la grave, am vrut la distanță, am încercat-o, trebuie să încerc. Bine acolo Jota, șutează, apăr portarul din păcate. Da, și se termină repriza, haideți să vedem ce reușim să facem repriza a doua. Bine acolo Vini, de la distanță și golazo! Golazo! Ce șut de la distanță, incredibil! Nu-mi vine să cred! A spart mingea! Ce șut de la 30 de metri distanță! Uitați-vă și eu sub bară, n-am nicio șansă portarul! Nicio șansă! Se face 2-0 cu golul fabulos al lui Vini! Se bagă greșit Robertson. Haideți să vedem, este galben. Ok. Haideți să vedem lovitură liberă pentru adversari. Și execuția este o centrare, un cap bun. Însă Alisson prinde în brațe. Pasă mă la Barros, prea foarte bine. Haideți să vedem, pasa bună la Nunez cu trivela pe lângă poartă. Cum a putut să rateze? Și de la distanță Barros, haideți să vedem, nu reușește apără portarul, însă destul de ok, destul de multă putere. L-a nimerit în față pe la acolo. Bun, acolo Nunez, nu are cum să rateze, incredibil, ratează. Se termină meciul și câștigăm cu 2-0. După cum putem vedea, următorul meci este contra la cei de la Chelsea, însă nu aș vrea să ajung la meciul ăla, aș vrea să ne oprim aici, pentru că
ne apropiem de sfârșitul perioadei de mercato și eu încă n-am făcut niciun transfer pentru că aștept mesaj de la voi. Nu uitați că am postat episodul numărul 7, acolo unde v-am întrebat ce jucător să luăm din acei jucători pe care i-am ales eu aici, sau poate aveți un alt jucător în minte pe care vreți să-mi spuneți și vreți să îl aduc la echipă. Bugetul nostru în momentul de față este mai mare pentru că l-am adus pe Jones. Avem 121 de milioane, eu zic că putem să facem și transferul destul de bună. Așa că meciul contra Chelsea o să jucăm în episodul viitor. Dacă a plăcut, nu uitați acolo să apăsați butonul de like, să strângem măcar 10 like-uri, să vă abonați în casca, să strângem și acolo destul de mulți abonați. Am văzut că am ajuns la 20, deci vă mulțumesc foarte, foarte mult. Eu am fost Andriel Byte, v-am pupat. Pa, pa!